Vești bune vin de la Spitalul Sfântul Spiridon. O parte dintre medicii și asistentele care lucrează în secția de gastroenterologie au fost testate după ce au intrat în contact cu un pacient infectat cu coronavirus. Rezultatele au fost negative. În schimb, 3 pacienți internați pe secție au fost confirmați cu COVID-19. 50 de medici, asistente și infirmiere de la Institutul de Gastroenterologie au ieșit negativ la testul pentru COVID-19. Alte 10 cadre medicale de la unitatea de primiri urgențe au primit același rezultat. Negativ, 50 de teste primise sunt negative toate. Deci ce a fost testat până acum, rezultatul este negativ. Așteptăm rezultatul pacienților în cursul zilei de mâine. Au fost testați toți contactii, se așteaptă rezultatele, atât pentru o parte din pacienți, cât și o parte din personal care a intrat în contact cu definiție de contact apropiat și care sunt testați în așteptare și respectiv în autoizolare. Cei infectați cu COVID pozitiv, 3 pacienți la care s-a primit rezultatul aseară, s-a efectuat transferul la Spitalul de Boli Infecțioase, starea lor generală fiind una bună, dar momentan 36 de pacienți sunt internați pe un singur etaj. Au fost trimiși în autoizolare cei care au fost contacti direcți ai acestor pacienți, rămânând să lucreze cei care nu au fost în această zonă. Este un număr mic de pacienți și un personal care se descurcă și care asigură liniile de gardă pe gastroenterologie și endoscopie. 16 medici, asistente și infirmiere de la Spitalul Sfântul Spiridon sunt izolate la domiciliu.